În sfârșit, un loc la doar 20 de minute de Brașov, unde poți mânca gusturi italienești autentice, pizza, paste, toate la prețuri decente. Nu o să-ți vină să crezi, dar chiar în centrul orașului Sfântul Gheorghe am găsit un loc care poate concura lejer cu restaurantele din Italia. Se numește Fresca 33 și e situat vis-a-vis de magazinul Șugaș, pe străduța de lângă bancă. Chiar și de afară simți că aici se gătește cu suflet. Pizza, paste proaspete, sosuri făcute în casă și atmosfera modernă, dar super primitoare. Am început cu o pizza pepperoni și am continuat cu o carbonara. Sincer, de atunci, doar la ele îmi stă gândul. Dar nu m-am putut abține și am gustat și o porție de paste cu pesto foarte bune. Am băut o limonadă delicioasă și am încheiat totul cu un desert ca la carte. Așa, meniul a fost complet. Pentru mine este foarte important atunci când merg într-un local să fie muzica potrivită și atenție la detalii. Aici le găsești și pe acestea. Dacă ești în căutarea unui loc special, trebuie neapărat să încerci Fresca 33 sau poți să comanzi și acasă.